Aristotel. Un om de o exactitate scrupuloasă, un om al ordinii care voia să facă ordine în conceptele oamenilor. În timp ce mama își făcea siesta, Sofie se duse în peștera ei. Băgase o bucățică de zahăr în plicul roz și scrisese deasupra: pentru Alberto. Nu venise o scrisoare nouă, dar după câteva minute Sofie auzi câinile apropiindu-se. Hermes! Strigă Sofie. În clipa următoare, Hermes se strecura în peșteră cu un plic mare galben în bot. Bravo, Hermes! Sofie își petrecu brațul pe după gâtul lui. Câinele gâfâia și pufnea. Ea scoase plicul roz cu bucățica de zahăr înăuntru și îl puse lui Hermes în gură. Apoi el se strecură iarăși afară din peșteră și dispăru în pădure. Sofie era puțin nervoasă când deschise plicul. Oare scria acolo ceva despre colibă și despre barcă? Cuprindea obișnuitele foi de hârtie prinse cu o clamă de birou. Dar era și un bilet separat. Pe bilet scria: Draga mea detectivă, sau mai bine zis spărgătoare, ca să fim mai preciși. Cazul a fost raportat și înregistrat acum. Nu sunt deosebit de supărat. Dacă ești tot atât de curioasă când e vorba să găsești răspunsurile la enigmele filozofiei, atunci e ceva foarte promițător. Partea proastă e doar că eu trebuie să mă mut acum. De fapt, e vina mea. Ar fi trebuit să știu că tu ești una dintre cele cărora le place să meargă până la temeiul ultim al lucrurilor. Salutări din inimă de la Alberto. Sofie răsuflă ușurată. Deci nu se supărase. Dar de ce trebuia să se mute? Luă teancul cel mare de foi și dădu fuga în camera ei. Iar mai bine să fie în casă când avea să se trezească mama. Curând se instalase comod în pat. Acum voia să citească despre Aristotel. Filozof și om de știință. Dragă Sofie, sigur că te-ai minunat știind despre învățătura ideilor lui Platon. Și nu ești prima care face așa ceva. Nu știu dacă ai acceptat ușor sau dacă ai făcut obiecții critice. Dar dacă ai avut ceva de obiectat, atunci poți fi sigură că aceleași obiecții au fost formulate de către Aristotel. 384-322 înaintea lui Hristos. El a fost timp de 20 de ani elev la Academia lui Platon. Aristotel nu a fost atenian. El era de fel macedonian, dar a venit la Academie când Platon avea 61 de ani. Tatăl său era un medic cunoscut, deci om de știință. Chiar și acest fundal spune ceva despre proiectul filozofic al lui Aristotel. Natura vie îl interesa mai mult decât orice. El a fost nu numai ultimul mare filozof grec, ci și primul mare biolog al Europei. Dacă am vrea să formulăm totul mai elegant, putem spune că Platon era atât de cufundat în formele veșnice sau idei, cum le spunea el, încât abia dacă mai înregistra schimbările din natură. Aristotel, dimpotrivă, se interesa mult tocmai de schimbări, sau de ceea ce astăzi numim procesele din natură. Dacă am vrea să formulăm și mai prețios, atunci putem spune că Platon s-a întors cu spatele la lumea simțurilor și că nu a luat decât întreagăt seama la ceea ce vedem în jurul nostru. El voia deci să iasă din peșteră, voia să privească lumea veșnică a ideilor. Aristotel a făcut exact invers. El a ieșit în natură liberă din jur și a studiat peștii și broaștele, anemonele și florile de mac. Poți foarte bine să spui că Platon și-a folosit numai rațiunea, iar Aristotel, dimpotrivă, și simțurile. Nu în ultimul rând, chiar în felul lor de a scrie găsim deosebiri evidente. În vreme ce Platon era poet și creator de mituri, scrierile lui Aristotel sunt uscate și amănunțite ca un lexicon. În schimb, multe dintre lucrurile pe care le-a scris el au la bază un studiu intensiv al naturii. În antichitate se vorbea de numai puțin de 170 de titluri ale cărților pe care le-ar fi scris Aristotel. Astăzi s-au păstrat 47 de asemenea scrieri. Dar nu sunt cărți terminate. Cele mai multe dintre scrierile lui Aristotel constau din notițe pentru prelegere. Și pe vremea lui Aristotel, filozofia era o ocupație în primul rând comunicându-se prin vorbire. Semnificația lui Aristotel pentru cultura Europei constă mai ales în faptul că el a creat limbajul de specialitate pe care îl folosesc și astăzi diferitele științe. El a fost marele sistematizator care a întemeiat și a ordonat științele. Cum Aristotel a scris despre toate domeniile științei, am să mă mulțumesc să mă ocup aici de cele mai însemnate dintre ele.
Deoarece ți-am povestit atâtea despre Platon, ai să auzi mai întâi cum a argumentat Aristotel împotriva învățăturii ideilor lui Platon. Apoi vom vedea cum și-a format propria sa filozofie a naturii. În sfârșit, Aristotel a concentrat la oaltă ceea ce filozofii naturii dinaintea lui spuseseră ei înșiși. Vom vedea cum el a făcut ordine în conceptele noastre și cum a întemeiat știința logicii. La urmă, am să mai povestesc puțin despre felul în care Aristotel vedea oamenii și societatea lor. Dacă accepti principiile acestea pe care ți le-am expus, nu ne mai rămâne decât să ne suflecăm mânicele și să începem. Nu există idei înnăscute. Ca și filozofii dinaintea lui, Platon voia să descopere ceva etern și neschimbător. El a găsit deci ideile desăvârșite care sunt mai presus de lumea simțurilor. Platon însuși considera aceste idei ca fiind mai reale decât toate fenomenele de natură. La început a venit ideea cal, apoi au venit în trap toți caii lumii simțurilor, asemenea unor umbre peste peretele peșterii. Ideea de găină a venit deci înaintea găinii și a oului. Aristotel credea că Platon întorsese totul cu capul în jos. El era de acord cu profesorul său când spunea că un cal luat individual curge și că niciun cal nu trăiește veșnic. Era de acord și în ce privește afirmația că forma cal este în sine veșnică și neschimbătoare. Însă ideea cal este pentru el numai un concept, o noțiune pe care noi oamenii ne-am făcut-o după ce am văzut un număr anumit de cai. Ideea și forma calului nu existau deci înaintea oricărei experiențe. Forma cal constă pentru Aristotel din calitățile calului, cum am spune noi, din specia calului. Precizez. Prin forma de cal, Aristotel înțelege ceea ce este comun tuturor cailor. Aici comparația cu forma de bucătărie pentru prăjituri nu mai e valabilă, căci forme de cai din cocă există cu totul independent de figurile cailor individuali. Aristotel nu credea că asemenea forme ar exista, ca să spunem așa, în propriul lor sertar sau raft în natură. Pentru Aristotel, formele există ca însușiri anumite ale lucrurilor în lucruri înseși. Aristotel nu-l acceptă pe Platon nici când spune că ideea găină vine înaintea găinii. Ceea ce Aristotel numește forma găină există sub forma însușirilor speciale ale speciei găină în fiecare găină. De exemplu, faptul că ea se ouă. Astfel că și găina în sine și forma găinii sunt la fel de nedespărțit ca și sufletul și trupul. Cu asta am spus în fond cam tot în ce privește critica formulată de Aristotel la adresa învățăturii platonice a ideilor. Dar trebuie să bagi de seamă că vorbim de o cotitură dramatică produsă în gândire. Pentru Platon, gradul cel mai înalt al realității este că noi gândim cu rațiunea. Pentru Aristotel, este la fel de evident că cel mai înalt grad al realității constă în faptul că noi percepem sau simțim cu simțurile. Platon crede că ceea ce vedem în jurul nostru în natură e doar răsfrângere a ceva care există în lumea ideilor și odată cu asta și în sufletul oamenilor. Aristotel crede exact contrariul. Ceea ce se află în sufletul omului sunt doar răsfrângeri ale obiectelor din natură. Potrivit spuselor lui Aristotel, Platon se află într-o imagine mitică a lumii, care confundă reprezentările oamenilor cu lumea reală. Aristotel arată că nimic nu există în conștiință care să nu fie existat înainte în simțuri. Platon ar fi putut spune că nu există nimic în natură care să nu fie existat înainte în lumea ideilor. În felul acesta, Platon dublase numărul obiectelor, susținea Aristotel. Existența calului individual era explicată prin referirea la ideea cal. Dar ce fel de explicație este asta să fie? Vreau să spun, de unde vine ideea cal? Există oare și un al treilea cal, căruia ideea cal îi este și ea numai o răsfrângere, o imitație? Aristotel spunea că tot ceea ce noi avem în gânduri și în idei a ajuns în conștiința noastră prin ceea ce am văzut și am auzit. Dar noi avem și o rațiune înnăscută. Avem o capacitate înnăscută de a ordona impresiile simțurilor noastre în diferite grupări și clase. În felul acesta se nasc noțiuni ca piatră, plantă, animal și om. Așa se nasc și concepte cum ar fi cal, homar și canar. Aristotel nu nega în fond că omul are o rațiune înnăscută. Dimpotrivă, potrivit lui Aristotel, tocmai rațiunea este caracteristica cea mai însemnată a omului. Însă rațiunea noastră este complet vidă atâta vreme cât nu simțim nimic. Un om nu are deci niciun fel de idei înnăscute.
Formele sunt însușirile lucrurilor. După ce și-a clarificat relația cu învățătura platonică a ideilor, Aristotel arată că realitatea constă din diferite obiecte individuale care reprezintă o unitate între formă și materie. Materia este materialul din care constă lucrul, obiectul, în vreme ce forma reprezintă însușirile anumite ale lucrului. În față fâlfăie din aripi o găină, Sofie. Forma găinii e tocmai acest fâlfăit și cotcădăcitul și faptul că ea se ouă. Prin forma găinii se înțelege deci însușirile anumite ale speciei ei, sau ceea ce face găina. Când găina moare și deci încetează să mai cotcodăcească, atunci încetează să mai existe și forma găinii. Singurul lucru care rămâne este materia găinii. Chiar un lucru foarte trist, Sofie. Dar găina nu mai există. Cum am mai spus, Aristotel se interesa de schimbările din natură. În materie există totdeauna o posibilitate de a dobândi o formă anume. Putem spune că materia tinde să realizeze o posibilitate pe care o are în sine. Orice schimbare din natură, potrivit lui Aristotel, este o transformare a materiei de la posibilitate la realitate. Dar am să-ți explic asta, Sofie. Încerc să o fac printr-o istorioară mai amuzantă. A fost odată un sculptor care se apleca asupra unui bloc uriaș de granit. În fiecare zi el cioplea și spărgea din piatra aceea fără formă și într-o zi l-a vizitat un băiețel. "Ce cauți tu acolo?" l-a întrebat băiețașul. "Așteaptă," a spus sculptorul. După câteva zile, băiețașul a venit din nou și acum sculptorul făcuse un cal frumos din blocul acela de granit. Băiatul a privit calul un timp fără să spună nimic. Pe urmă s-a întors spre sculptor și l-a întrebat: "De unde știai tu că era ascuns acolo?" "Da, de unde știa el asta?" Sculptorul văzuse într-un anumit sens forma calului în blocul de granit, căci exact în acel bloc de granit se afla posibilitatea de a deveni un cal. Aristotel spunea că în toate lucrurile de natură există o posibilitate de a realiza o anumită formă. Să ne întoarcem la găină și la ou. Într-un ou de găină există posibilitatea de a deveni găină. Aceasta nu înseamnă că toate ouăle de găini vor deveni găini. În fond, unele dintre ele ajung pe masa cu micul dejun ca ouă moi, omletă sau jumări, fără ca forma existentă în ele să se realizeze. Dar este de asemenea limpede că un ou de găină nu va ajunge niciodată o gâscă. Această posibilitate nu există în oul de găină. Forma unui lucru spune deci ceva în ceea ce privește posibilitatea lucrului, dar și delimitările sale. Când Aristotel vorbește despre formă și materie, el se gândește nu numai la organismele vii. Așa cum forma unei găini este ca ea să cotcodăcească, să bată din aripi și să se ouă, tot astfel, forma pietrei este să cadă la pământ când îi se dă drumul din mână. La fel de puțin cum poate evita găina să cotcodăcească, poate și piatra evita să cadă la pământ. Poți firește să ridici o piatră și să o arunci în aer, dar cum natura pietrei este să cadă la pământ, n-ai să poți să o arunci în lună. De altfel, trebuie să ai grijă când faci această experiență, căci piatra se poate ușor răzbuna. Ea vrea să ajungă la pământ cât mai repede cu putință și vai de cel care stă în drum. Cauza finală. Înainte să încheiem cu tema aceasta, că toate lucrurile vii și moarte au o formă care exprimă ceva despre posibilitatea lor ca lucruri, trebuie să adaug că Aristotel avea o concepție deosebită, remarcabilă, cu privire la relațiile de cauzalitate în natură. Când în viața de toate zilele vorbim despre cauzele originare ale cutărui sau cutărui lucru, vrem să spunem, cum s-ar zice, că se întâmplă ceva. Fereastra se sparge pentru că Peter a aruncat în ea cu o piatră. Un pantof ia naștere pentru că cezmarul coase la oaltă câteva bucăți de piele. Însă Aristotel credea că în natură există mai multe feluri de cauze. Este în primul rând important să înțelegem ce voia el să spună vorbind despre cauza finală. La spargerea unei ferestre se cuvine să ne întrebăm de ce a aruncat Peter piatra. Întrebăm deci ce intenție avea el, ce scop urmărea. De faptul că o intenție sau un scop poate juca un rol important în confecționarea unui pantof, nu se poate îndoi nimeni. Însă Aristotel se ocupa și în procesele mai puțin însuflețite ale naturii de o asemenea cauză finală. Ne mulțumim cu un singur exemplu. De ce plouă, Sofie?
Ai învățat desigur la școală că plouă pentru că aburii de apă din nori se răcesc și se condensează în picături de apă care ca urmare a forței gravitaționale cad la pământ. Aristotel ar fi aprobat răspunsul acesta, dar el ar fi adăugat că tu ai numit până acum 3 cauze. Cauza ca materie sau cauza materială este faptul că aburii de apă propriu-ziși, norii, au existat în momentul în care aerul s-a răcit. Cauza care acționează sau cauza eficientă este că aburii de apă se răcesc, iar cauza formală sau cauza care dă formă este că acum forma sau natura apei plescă la pământ. Dacă tu nu ai fi adăugat nimic altceva în plus, Aristotel ar fi adăugat că plouă pentru că plantele și animalele au nevoie de apa ploii ca să crească și să se dezvolte. Asta înțelegea el prin cauză finală. După cum vezi, Aristotel a acordat picăturilor de apă un fel de sarcină vitală sau intenție. Am putea întoarce totul cu capul în jos și spune că plantele cresc și se dezvoltă pentru că există umezeală. Vezi deosebirea, Sofie? Aristotel credea că pretutindeni în natură există o finalitate. Plouă pentru ca plantele să crească, iar portocalele și strugurii cresc pentru ca oamenii să le mănânce. Astăzi știința nu mai gândește așa. Spunem că hrana și umezeala sunt condiții pentru ca oamenii și animalele să poată trăi. Fără aceste condiții, noi n-am exista. Dar nu e intenția portocalilor sau a apei să ne hrănească pe noi. În ce privește învățătura lui despre cauze, ne-am putea deci simți ispitiți să susținem că Aristotel s-a înșelat. Dar să nu ne pripim. Mulți oameni cred că Dumnezeu a creat lumea pentru ca oamenii și animalele să poată trăi în ea. Din acest punct de vedere, se poate desigur susține că în râuri curge apă pentru că oamenii și animalele au nevoie în viața lor de apă. Dar atunci vorbim despre scopul sau intenția lui Dumnezeu. Nu picăturile ploii sau apa râurilor sunt cele bine intenționate față de noi. Logica. Deosebirea dintre formă și materie joacă un rol important și atunci când Aristotel descrie modul în care omul recunoaște și cunoaște lucrurile din lume. Când cunoaștem ceva, atunci ordonăm lucrurile în diferite grupuri sau categorii. Văd un cal, pe urmă văd încă un cal și pe urmă încă unul. Caii nu sunt absolut identici, dar există ceva care le e comun tuturor caielor. Și acel lucru care le e comun tuturor caielor este forma calului. Ceea ce e diferențiat sau individual este materia calului. Astfel, noi oamenii rătăcim prin lume și sortăm lucrurile în diferite compartimente. Plasăm o vacă în grajdul de vaci, caii în grajdul hipodromului, porcii în cocinile lor și găinile în cotețul găinilor. Același lucru se întâmplă atunci când Sophie Amundsen face curat în camera ei. Ea pune cărțile în rafturile de cărți, vâră manualele de școală în ghiozdan și ziarele în sertarul comodiei. Hainele sunt strânse frumos. Chiloței într-un sertar, puloverele în altul și ciorapii în sertarul cu ciorapi. Bagă de seamă că facem același lucru și în capul nostru. Deosebim între obiectele care sunt făcute din piatră, lucrurile din lână și din plastic. Facem deosebire între lucrurile vii și moarte, între plante, animale și oameni. Mă urmărești, Sofie? Aristotel voia de asemenea să facă ordine în camera asta de fată tânără a naturii. El încerca să dovedească de fapt că toate lucrurile de natură fac parte din grupuri și subgrupuri diferite. Hermes este o ființă vie, mai precis un animal, și mai precis un vertebrat, încă și mai precis un mamifer, tot mai precis un câine și mai precis încă un labrador, precis de tot un labrador mascul. Du-te în camera ta, Sofie. Ia orice obiect vrei tu de jos de pe dușumea. Indiferent ce ridici de acolo, ai să constați că aparține unei ordini mai înalte. În ziua când ai să vezi un lucru pe care n-ai să-l mai poți clasifica, vei avea un șoc. Dacă, de exemplu, ai să descoperi cine știe ce despre care n-ai să poți spune cu certitudine că face parte din regnul plantelor, al animalelor sau al mineralelor, cred că atunci nici n-ai să mai ai curaj să-l atingi. Regnul plantelor, al animalelor, al mineralelor, am spus.
Mă gândesc la jocul acela de societate în care iei un copil și îl faci să iasă pe ușa afară, în vreme ce copiii rămași se gândesc la ceva pe care sărmanul scos afară va trebui să-l ghicească atunci când îl poftesc iarăși în cameră. Ceilalți se decid să se gândească la motanul Mons, care în clipa aceea e tocmai în grădina vecină. Și uite-l pe bietul băiețel care acum reintră în cameră și începe să ghicească. Ceilalți nu au voie să răspundă decât cu da sau nu. Dacă săracul băiețel care ghicește e un adevărat aristotelician, și atunci de fapt nu mai e un biet băiețel, conversația ar putea să decurgă în felul următor. Este concret? Da. Face parte din regnul mineral? Nu. E viu? Da. Face parte din regnul vegetal? Nu. Este un animal? Da. E pasăre? Nu. E un mamifer? Da. E un animal pe care îl știm? Da. Este o pisică? Da. Este Mons? Da, râsete. Deci Aristotel a inventat jocul acesta de societate. Lui Platon, dimpotrivă, îi revine onoarea de a fi inventat de ascunselea pe întuneric. Lui Democrit i-am făcut deja cinstea de a-l considera inventatorul pieselor Lego. Aristotel a fost un om de o exactitate scrupuloasă, un om al ordinii care voia să facă ordine în conceptele oamenilor. În felul acesta, el a inventat și logica în calitatea ei de știință. El a stabilit mai multe reguli stricte privind concluziile sau demonstrațiile care să fie logic valabile. Un exemplu ar trebui să ne ajungă. Dacă, de pildă, constat că toate ființele vii sunt muritoare, prima premisă, și apoi constat că Hermes este o ființă vie, a doua premisă, atunci pot trage de aici concluzia elegantă că Hermes este muritor. Exemplul arată că în logica aristotelică e vorba de relație între concepte. În cazul acesta, ființe vii și muritoare. Chiar dacă ai să-i dai dreptate lui Aristotel când spune că rezultatul, concluzia pe care o tragi din premise, este valabilă în 100% din cazuri, va trebui poate să recunoaștem pe de altă parte că în felul acesta el nu ne-a spus chiar ceva nou. Noi știam în fond că Hermes este muritor. E câine și toți câinii sunt ființe vii și deci muritori, fiind astfel contrariul pietrelor din munte. Însă, Sofie, asta o știam dinainte, dar nu totdeauna ne apare atât de evidentă relația dintre grupuri sau lucruri. Din când în când poate fi necesar să facem ordine în conceptele noastre. Am să mă mulțumesc cu un singur exemplu. Poate să fie adevărat că niște șoricei mititei suc de la mama lor lapte exact așa cum suc puii de oaie sau de porc? Asta poate suna ciudat, dar să ne gândim puțin. Șoarecii nu se ouă în orice caz. Când am mai văzut vreun ou de șoarece? Deci ei nasc pui vii, exact cum fac porcii sau oile. Însă animalele care nasc pui vii, noi le numim mamifere. Și mamiferele suc lapte de la mamele lor. Și cu asta am ajuns la ce spuneam. Aveam răspunsul în noi, dar a trebuit să stăm întâi să ne gândim. În grabă uitasem că șoriceii suc și ei lapte de la mama lor. Poate și din cauza că n-am văzut niciodată pui de șoarece sugând. Și asta vine ferește de la împrejurarea că șoarecii se mai rușinează de oameni când își hrănesc puii. Scara dublă a naturii. Când Aristotel vrea să facă ordine în existență, el stabilește în primul rând că tot ceea ce există în natură poate fi împărțit în două grupuri principale. Pe de o parte, avem obiectele neînsuflețite, cum sunt pietrele, picăturile de apă și bulgării de pământ. În ele nu există nicio posibilitate de schimbare. Asemenea, obiecte neînsuflețite nu se pot schimba după concepția lui Aristotel decât prin influențe din afară. Pe de altă parte, avem ființele vii, în care există posibilitatea schimbării. În ceea ce privește ființele însuflețite, ele se împart în două grupe principale, crede Aristotel. Pe de o parte există regnul vegetal, plantele. Pe de alta, regnul animal. În sfârșit, acesta din urmă poate fi împărțit în două subgrupe, anume în animale și oameni. Trebuie să recunoști că această împărțire este limpede și sistematică. Între obiectele vii și cele lipsite de viață există o deosebire esențială. De pildă, între un trandafir și o piatră. Între plante și animale există de asemenea o deosebire esențială. De exemplu, între un trandafir și un cal. Între un cal și un om există la fel o deosebire esențială.
Dar în ce constau exact aceste deosebiri? Poți să-mi răspunzi? Din păcate, nu am timp să aștept până când tu ai să-mi transcrii răspunsul și ai să-l vâri împreună cu o bucată de zahăr într-un plic roz. De aceea prefer să răspund eu însumi. Când Aristotel împarte fenomenele naturii în diferite grupuri, atunci el pleacă de la însușirile lucrurilor. Mai precis spus, de la ce pot ele sau ce fac ele. Tot ceea ce e viu, plante, animale și oameni, are proprietatea de a-și lua hrana, de a crește și a se înmulți. Animalele și oamenii au și însușirea de a simți mediul din jur și de a se mișca în natură. Toate ființele omenești mai au în plus capacitatea de a gândi, adică de a-și clasifica impresiile simțurilor în grupuri și clase diferite. În felul acesta nu există în natură granițe cu adevărat precise. Vedem o tranziție fluidă de la plantele simple la cele complicate, de la animalele simple la animalele complicate. Sus de tot, pe această scară se află omul, care, potrivit lui Aristotel, trăiește întreaga viață a naturii. Omul crește și își ia hrana asemenea plantelor. Are simțuri și capacitatea de a se mișca asemenea animalelor, dar mai are o însușire cu totul proprie, pe care o au numai oamenii, anume capacitatea de a gândi rațional. Și cu aceasta, omul posedă o scânteie a rațiunii divine, Sofie. Da, am spus divine. În anumite locuri din scrierile lui, Aristotel explică anume că trebuie să existe un Dumnezeu care a întocmit toate mișcările de natură. Și astfel, Dumnezeu este vârful absolut al scării acesteia a naturii. Aristotel și-a imaginat că mișcările stelelor și planetelor conduc mișcările de aici, de pe pământ. Însă ceva anume trebuie să miște și corpurile cerești. Acest ceva Aristotel a numit primul factor mișcător, sau Dumnezeu. Acest prim lucru care le mișcă pe celelalte nu se mișcă el însuși, dar este cauza primă a mișcărilor corpurilor cerești și prin asta a tuturor mișcărilor de natură. Să ne întoarcem la om, Sofie. Forma omului, potrivit lui Aristotel, constă în faptul că el are atât un suflet de plantă, cât și un suflet de animal și un suflet rațional. Și acum el întreabă, cum trebuie să trăiască omul? De ce are nevoie omul pentru a aduce o viață bună? Pot să răspund scurt. Omul va fi fericit numai atunci când își poate dezvolta și folosi toate capacitățile și posibilitățile sale. Aristotel credea în 3 forme de fericire. Prima formă a fericirii este o viață a plăcerilor și a mulțumirilor. Cea de-a doua formă a fericirii este o viață de cetățean liber, responsabil. Cea de-a treia formă a fericirii este viața de cercetător și filosof. Aristotel subliniază că toate aceste 3 forme sunt necesare pentru ca omul să poată duce o viață fericită. El respingea așadar orice formă de unilateralitate. Dacă ar trăi astăzi, poate că ar spune că un om care își îngrijește doar trupul trăiește la fel de unilateral și deci nedesăvârșit ca unul care își folosește doar capul. Ambele extreme sunt expresii ale unui mod de viață neizbutit. Și în ceea ce privește virtuțile, Aristotel credea într-o cale aurită de mijloc. Nu trebuie să fim nici lași și nici temerari, ci curajoși. Prea puțină vitejie înseamnă lașitate, prea multă o îndrăzneală temerară. Nu trebuie să fim nici avari și nici risipitori, ci mărinimoși. Prea puțină mărinimie este avariție, prea multă mărinimie înseamnă a fi risipitori. La fel și cu mâncarea. Să mănânci prea puțin este primejdios, dar și să mănânci prea mult e primejdios. Etica lui Platon și a lui Aristotel amintește de principiile științei medicale grecești. Numai prin echilibru și măsură poți deveni un om fericit sau armonic. Politica. Și în concepția lui Aristotel despre societate se exprimă principiul că omul nu trebuie să exagereze cu nimic în viață. El definea omul drept ființă politică. Fără societatea din jurul nostru nu suntem oameni cum se cuvine, spunea el. În felul acesta, familia și comunitatea sătească pot satisface nevoile inferioare ale vieții, cum ar fi hrana și căldura, căsnicia și creșterea copiilor. Dar cea mai înaltă formă a comunității omenești nu poate fi, după opinia lui Aristotel, decât statul. De aici se ridică întrebarea cum poate fi organizat statul. Îți aduci desigur aminte de statul filozofilor al lui Platon. Aristotel discută diferite forme de organizare a statului. Una dintre ele e monarhia, adică cea în care există un singur conducător suprem al statului.
Pentru ca această formă să fie bună, ea nu trebuie să denegreze în tiranie, unde un singur conducător dirigează statul în propriul său interes. O altă formă bună de stat este aristocrația. Într-o aristocrație există o grupă mai mică sau mai mare de conducători. Această formă de stat trebuie să se păzească să nu decadă la formă în care câțiva puțini ajung la conducere, adică ceea ce astăzi am numit poate o juntă. O a treia formă bună de stat este democrația, dar și ea își are reversul ei. O democrație poate degenera ușor într-o conducere a plebei. Chiar dacă tiranul Hitler n-ar fi devenit șeful statului german, numeroșii mici naziști ar fi putut institui, dacă le-ar fi stat la îndemână, o îngrozitoare conducere a plebei. Imaginea femeii. În încheiere, trebuie să spunem ceva despre imaginea femeii în concepția lui Aristotel. Această concepție nu este la fel de înaintată ca cea a lui Platon. Aristotel spunea în esență că femeii lipsește ceva. Ea ar fi un bărbat nedesăvârșit. În procesul de reproducere, femeia ar fi pasivă și receptoare, în timp ce bărbatul este activ și dăruitor. Din cauza aceasta, copilul moștenește numai însușirile bărbatului, credea Aristotel. El afirma că toate însușirile copilului se află de-a gata în sămânța bărbatului. Femeia era, din punctul său de vedere, numai terenul, pământul care preia și dezvoltă sămânța, în timp ce semănătorul propriu-zis este bărbatul. Sau, în termenul aristotelic, bărbatul dă forma, femeia materia. Faptul că un bărbat atât de rațional cum a fost Aristotel s-a putut înșela într-o asemenea măsură în ce privește relațiile dintre sexe este firește surprinzător și de altfel foarte regretabil. Aceasta demonstrează două lucruri. În primul rând, Aristotel nu putea avea multe experiențe practice în ce privește viața femeilor și copiilor. Și în al doilea rând, arată cât de greșit pot evolua lucrurile când bărbații își asigură numai pentru ei dominația în filozofie și știință. Deosebit de neplăcut în această imagine aristotelică a femeii a fost că ea, și nu cea platonică, a devenit predominantă în cursul evului mediu. Astfel, biserica a moștenit o imagine a femeii pentru care în Biblie nu există justificare. Iisus nu a fost un inamic al femeilor, de fapt. Mai mult nu-ți spun acum, dar ai să mai auzi de mine. După ce Sofie citi de 2 ori capitolul despre Aristotel, băgă filele la loc în plicul galben și privi în jurul ei prin cameră. Văzut dintr-o dată câtă dezordine era peste tot. Pe jos zăceau cărți și caiete. Din dulap ieșeau șosete și bluze, ciorapi și blugi. Pe scaunul din fața mesei de scris erau aruncate claie peste grămadă haine murdare. Sofie simți deodată impulsul irezistibil de a face ordine. În primul rând, goli toate sertarele din dulapul cu haine. Răsturnă totul pe dușumea. Era important să ia lucrurile de la început. Deci se apucă de treaba plicticoasă de a împături în ordine toate veșmintele și de a le așeza în sertare. În dulap erau 7 asemenea sertare. Sofie rezervă unul dintre ele pentru cheloți și cămășuțe, unul pentru șosete și ciorapi și unul pentru pantalonii lungi. Umplu astfel pe rând toate sertarele dulapului. Nu avea niciun moment de îndoială în ce privește locul în care trebuiau puse diferitele haine și veșminte. Lucrurile care trebuiau spălate le puse într-o pungă pe care o găsise în sertarul cel mai de jos. Un singur obiect de îmbrăcăminte îi creă o problemă, și anume un ciorap alb foarte normal. Problema nu era doar că lipsea cel de-al doilea ciorap, de altfel ciorapul acesta nici nu-i aparținuse vreodată Sofiei. Prăvi astfel ciorapul alb câteva minute la rând. Pe el nu scria nimic. Dar Sofie avea o bănuială precisă cui anume i-ar fi putut aparține. Îl aruncă la oaltă cu o pungă de piese Lego, cu o casetă video și cu un șal de mătase roșie în sertarul cel mai de sus. Acum venea la rând dușumeaua. Sofie sortă cărțile și caietele, ziarele și afișele, exact cum descrisese filozoful în capitolul despre Aristotel. Când termină cu dușumeaua, își puse în ordine patul și apoi se apucă de masa de scris. În cele din urmă își aranjă și foile despre Aristotel într-un teanc frumos. Luă un dosar gol și un perforator. Făcu găuri în filele lecției și le aranjă în ordine în dosar. Dosarul îl puse sus în dulap, alături de ciorapul cel alb. Mai târziu, peste o zi, voia să aducă și cutia cu foile de hârtie din peșteră.
De acum încolo avea să fie ordine în toate lucrurile acestea. Sophie nu se gândea numai la lucrurile din camera ei. După ce citise despre Aristotel, știa că era la fel de important să țină ordine și în conceptele și ideile ei. Își rezervase pentru aceste probleme un sertar anume în dulap. Era singurul loc din cameră asupra căruia nu avea încă o viziune clară și cuprinzătoare. Mama ei nu dăduse niciun semn de viață mai bine de 2 ore. Sophie coborî la etajul întâi. Înainte de o trezi pe mama, trebuia să hrănească animalele. În bucătărie se aplecă peste acvariul cu peștișorii aurii. Primul peștișor era negru, al doilea portocaliu și al treilea alb cu roșu. Din cauza asta îi numise Peter cel negru, bucle de aur și scufița roșie. Pe când le presăra grăunțele de hrană în acvariu, le spuse: voi sunteți parte din partea însuflețită a naturii, deci puteți să vă hrăniți, puteți crește și vă puteți înmulți. Mai precis, se poate spune că aparțineți regnului animal, deci vă puteți mișca și chiar privi în jurul vostru în cameră. Și ca să fim foarte exacti, sunteți pești, deci puteți respira cu bronhiile voastre și puteți nota încoace și încolo în apa vieții. Sophie puse la loc capacul cutiei cu hrana peștelor. Era mulțumită cu ordonarea peștilor în ordinea naturii și mai ales cu expresia apa vieții. Acum veneau la rând papagalii cu pene ondulate. Sophie le puse grăunțe în farfurioara lor și spuse: dragă Tom și dragă Jerry, voi ați ajuns să fiți acum 2 mici și dulci papagali cu pene ondulate, pentru că v-ați dezvoltat în 2 mici și dulci ouă de papagali cu penaj ondulat. Și pentru că forma acestor ouă era ca voi să ajungeți așa ceva. Astfel, din fericire, n-ați devenit niște papagali sporovăitori. Sophie intră în sala de baie. Aici broasca țestoasă cea leneșă ședea într-o lădiță mai mare. Cam la fiecare a 3-a sau a 4-a oară când își făcea dușul, mama Sofiei strigă în gură mare că într-o zi avea să îi facă de petrecanie. Dintr-un borcan mare de murături, Sophie scoase o frunză de salată și o puse în lădiță. Dragă Govinda, spuse ea, tu nu faci parte dintre animalele cele mai grăbite, dar ești și tu o viețuitoare care își duce traiul și care trăiește o părticică de experiența lumii acesteia mari în care trăim noi. Poți să te mângâi acum cu gândul că nu ești singura care nu poți ieși din propria ta piele. La vremea asta, Șercan era desigur pe undeva pe afară la vânătoare de șoareci, dar asta este în fond firea pisicilor. Sophie trecu prin salon spre camera de dormit a mamei sale. Pe măsuța de lângă ușă era o vază cu narcise. Florile galbene păreau să-și plece liniștite capul când Sophie trecu pe lângă ele. Ea se opri o clipă și le mângâie capetele micuțe cu 2 degete. Și voi faceți parte din ceea ce e viu în natură, spuse ea. Dacă ne gândim astfel, înseamnă că aveți un anumit privilegiu în comparație cu vasul acesta de sticlă în care sunteți acum. Dar, din păcate, nu sunteți în stare să simțiți lucrul acesta. Sophie se furișă în dormitorul mamei. Mama dormea adânc, dar Sophie își lăsă ușor mâna pe capul ei. Tu faci parte dintre cele mai fericite viețuitoare, spuse ea, căci tu ești nu numai însuflețită și vie precum crinii câmpului, și nu ești doar o ființă ca Șercan sau Govinda, tu ești o ființă omenească și deci ai rara însușire de a gândi. Ce tot vorbești, Sophie? Mama se trezise mai repede ca de obicei. Spun doar că arăți în clipa asta ca o broască țestoasă leneșă. Mai pot să-ți comunic și că am făcut ordine în camera mea. M-am apucat de treabă cu o adevărat filozofică temenicie. Mama se ridică în capul oaselor în pat. Vin acum, spuse ea. Poți să pui de cafea? Curând erau amândouă așezate în fața ceștilor de cafea cu frișcă și cacao. În bucătărie. După o vreme, Sophie spuse: te-ai întrebat vreodată de ce trăim? Oh, nu te lași! Ba da, acum eu știu de ce. Pe planeta asta trăiesc oameni tocmai pentru ca cineva să se miște printre lucruri și să le pună câte un nume la fiecare. Da? Uite că la asta nu m-am gândit niciodată. Atunci înseamnă că ai o problemă grea, pentru că omul este o ființă gânditoare. Dacă nu gândești, de aici urmează că nu ești o ființă omenească. Sophie! Închipuieți că aici nu ar trăi decât plante și animale.
atunci nimeni n-ar mai putea face deosebire între pisici și câini, crini și agrișe. Și plantele și animalele trăiesc, dar numai noi putem ordona natura în diferite grupe sau clase. Tu ești cu adevărat cea mai ciudată fată pe care o cunosc, spuse serioasă mama. Asta ar mai lipsi, spuse Sofie. Toți oamenii sunt mai mult sau mai puțin ciudați. Eu sunt un om, o ființă omenească. Deci sunt mai mult sau mai puțin ciudată. Tu nu ai decât o singură fiică, deci eu sunt cea mai ciudată. Am vrut doar să spun că mă sperie cu toată vorbăria asta cu care ai început acum. Atunci înseamnă că te sperie ușor. Mai târziu, după amiază, Sofie se duse iarăși în peștera ei. Reuși să aducă, fără să fie observată de mama, cutie cu hârtie îndărât în camera ei. Întâi sortă toate filele în ordinea primirii, le capsă și le așeză la rândul lor înaintea capitolului cu Aristotel. La urmă de tot, scrise în colțul din dreapta sus numărul paginii. Avea de acum mai mult de 50 de foi. Sofie era pe cale să-și facă propria carte de filozofie. Nu o scria ea însăși, era scrisă în nume pentru ea. La temele pentru acasă de luni nu avusese timp să se gândească. Poate că ea să dea o lucrare de religie. Dar profesorul spuse totdeauna că pentru el erau mai interesante angajamentul personal și meditațiile proprii ale fiecăruia. Sofie avea acum impresia că în aceste două domenii ea începea să descopere treptat punctele de la care să pornească.